Mă gândeam și privesc cu mare drag înspre Adelina Boita, înspre Olimpiu Mocean. Și o să-i mânez Adelinei microfonul. Eu știu că Adelina se exprimă cel mai bine în cântec. Și vreau să te întreb, Adelina, mai știi să doinești? Mai știu. Mai știi? Da. Oare poți să ne exemplifici pentru mama ta, Corina, pentru tatăl tău, Gheorghe, pentru Adelin, pentru fratele tău, pentru toți hășdățenii care sigur se uită cu mare drag la tine? Ia să vedem. Chiar mi-e dor de doinele tale și de glasul tău frumos. Că străinii zoamii răi și nu pot trăi cu ei, dar și nu pot trăi cu ei. Da, tu, mamă, nu mai s-o venit unul din și mai dat pe două glume, dar și mai dat pe două glume. Întreabă de la poartă, bine-i fată măritată, da bine-i fată măritată. Frică și de rușine. Spun, mami, că-i tare bine, dacă zici că așa-i de bine, unde-i carnea de pe tine? Da, unde-i carnea de pe tine? Mulțumesc frumos, Adelina! Minunată, Mulțumesc. Doina! Minunată ai rămas și minunată vei fi! Cred că ne-am liniștit cu toții. Toți am fost numai ochi și urechi. Te felicit
cu mult drag. Mulțumesc. Și știi că atunci când te aud eu pe tine cântând, parcă întineresc.